Hai, las gap. Yeah. Easy peasy. S-a băgat ăsta în față. I-am dat case puțin cu spatele și puțin pe lip. Din stânga. Hai, mă duc direct pe Onai și mă duc jos. Da. Da, ne auzim, ne auzim. Oh, ce bubuială. Uai, pe breaking bump aici. Merge mult mai multă pe asta. Hai să dăm mai mult în red, jos. Dar în trecut nu vedeam așa boost, mergeam pe red. Nici eu, dar și tu și eu am dat. Excelent. În aproape am dat clear la toate. Nu veneam să cred. Da, și ceva mă simt. Asta e la care mi-a bus cabou. Da, știu și mie. Ești gata? Hai. Ce căcat am făcut? Am crezut că... Dai! Nice, hai că dăm pe ăsta ușor. Păi nu, că și eu am văzut, că am văzut fix la final, le-am pus frână, că nu știam ce dracu, e așa lipul tâmpit, știi? Și ce mai tâmpit? Podul ăla, cam greu să-i dai overshoot. Nu pot, da, mamă ce m-am căgat pe mine la dropul ăsta. Da? M-am căgat pe mine, bă. Și eu. Doamne, văd ce fain s-a simțit. A fost mare. Hai. Super mare. Mai puteți să facem așa și pe așa, sau îi dăm pe black de fapt.